Și cât să țină la fript? Până la prinde culoare. Golden brown. Da. Ok, deci ce ai pus în chestia aia de acolo? Am pus făină integrală, sare, zeamă de lămâie, apă rece, poți să pui și bere, eu am pus și un pic de bere că era mai rece și amestecat așa. Dacă e așa mai subțire, atunci stratul e mai subțire pe floare. Ok. Dacă e mai gros scrobala, atunci e mai gros stratul la fript. Mai trebuie să fie fierbinte. Fierbinte uleiul. Da. E un deliciu. E un delis. Deliciu.